o sacrovișie. Istoria asta se numește o bogăție ascunsă. O bogăție ascunsă sub pământ de ani de zile șede. Și cum ieri v-am spus, am găsit sunducul cu bogățiile cele. Îi și crindeți. Am ușa să vă arăt. La seară l-am deschis și am luat tot ce-a fost în sunduc. Tot ce-a fost în sunduc am luat. Iată l-am deschis așa la sunduc de ieri. Da, bre. Și gândiți. Tot până a zărvit zămocul și am intrat în drânsul. Ieri am găsit tot ce-a trebuit. Astăzi istoria se delungește. Se delungește istoria iar cu sapatul. Tot așa e chiar cât ieri. Cătând aici n-am găsit nimic. Am găsit o tumbă. Da, bre, cum au făcut-o ei de mult și fără țământ. Dar-i tare. Ia ca aceeași lopată de ieri. Da, bre, și tot manier cum de bandiță nu i-a mișcat locul. Cred că încă nu a aflat de sacrovișe adevărate. Aici n-am găsit. Și credeți că săpând aici sub societate, vedeți, se vede acolo o bortă. Ia ca pragurile, cum te bagi în cetatea aceea. Aici au fost niște stani îngropați cu bogățiile lor atât. Ia ca cetatea se delogește, vă arăt în sus și ia ca ia fereastra să vede de aici și crâșa încă mai departe. Ai. Măi, oameni buni, să nu credeți că istoriile astea nu sunt dat adevărate. Da. Și eu am să dau de sacrovișe și așa. Am să găsesc bunătățurile care au fost îngropate pe aici. Gata asta. Am să fac și eu ceva minuni. Că știți cum? Chiar că uneori faci lucruri bune. Dar poți face niște lucruri adevărate. Cam poveste. Am să descoper și eu o adevărată comoară în fundul pământului. Eu cred că țăranii ăștia nu-s acasă. Că așa, dacă am înțeles, trebuie să mai șibă un sunduc. Și sunducul și ala se află aici. Asta-l găsesc ca la mama mea. Asta e viața. Săci, găsesc ceva. Doi, pierd. Dar eu am reușit la dimineață pe răcoare, că țăranii încă dorm. Și aș scoală duc de acasă. Mă bag aici în fundul pământului. Scot ceva. Am să scot fătul la mamă. N-am să lăs. Am să scot. Și am să pun pe YouTube și am scos. Poate că. Cine știe și mai este aici. Așa am să găsesc. Oare la închisoarea să nimeresc. Dar poți și așa că atât de și din închisoare că tările astea cu bogățiile astea nedrepte duc uneori la pierzare de oameni. Da, asta e istorie nu șală, băi. Asta e istorie mare. Mulți care au căutat de astea ascunzători, comori de astea ascunsă, să încep cu prăpădenie, cu pierderi de persoane. Noroc că lucrez eu singur, că nu prea știu țărane. Că eu unii lucrez la săpăturile astea, căutători de aur, de argint și multe alte nicușuri. Da, e vreau să plec în Israel. După ce găsesc aici, eu mă găsesc de ce mă în Israel. Acolo sunt și mai mare.
sărbătorim să facem. Și am să găsăm Poțișorul faraon. Că a fost un drac așa. Da, uitați-vă, amuși vă arăt aici. Iar acolo ea spornește că nu o ușă. Da, băi, ușă ciornă vieri. Aș numi-o eu, în limba rusă. Păi, băgă că lucrez în Franța. Păi, în franceză, Caisescu. Nu-i pot zice. Știu că la fereastră zice fenetra. Dar la asta mă tem că zice portai. Și portai. Ia uite voi. Uitați-vă și voi. Cum se începe istoriile astea. Ia ca așa, ia. Se vede. Vedeți, măi, oameni buni? Societatea asta, aici este tacică, cei care mai caram câteodată așa mai facem minuni cu dânsa. Și să ce pragurile. Ia ca. Așa eu un prag, doilea, și când aici se vede porta. Și am zâmblat acolo hotelul mamă. N-am mult, este vreo 10 minute. O ajunge și eu în fundul pământului și o-i da de dracu. Și am să-l scot de chic afară. Și am să-i zic, ieși măi drage. Să ajunge că ești ăsta ascuns aici. Atâția ani de zile. Și n-a dat nimeni de tine. Dar te-am găsit. De mine nu te scârnișă în fundul pământului. Da, bine. Ia uite, măi, ieri eu mă am găsit cu moara. Și azi o căutim coși. Așa cum am spus. I-am spus eu lui Gălunia afară și i-am spus. Da, asta pe aici, pe internet nu o scriu. O scriu că eu prăpădeni și urșăle. I-am dat tăți ieri, am găsit. Să pui la cameră hrănienie. Da, blin, nu știu cum să fac să vedeți de bine. Filmai mai în filmul și numărul 4, așa ca să-l filmez că este de E3. Am să vă arăt cum am să scot tătă bogăție pământul. Dacă nu mor fura, mă băi cineva, dacă nu mor duși în spită. Și crezi că banii ăștia n-aduc fericire. Băi, vă spun drept. Eu, Berliva, care am mai aflat cu căutările astea. Asta e istorie, băi. Am scriu o carte. După aceea am scot toate bogățele astea aici. Am spus. La lumea întreagă la știe. Este adevăratele bogății. Îngropate aici în Franța. Sub pământ. Păi nu destul că-ți plătesc, băi, prostalane. 100 de euro pe zi. 120 și mâncare încă îți dau, cinstesc. Sată, băi. Și ies bogățile și duci. Băi, și narod. Oare au un plan să ne îmbogățească pe noi? Oare vreau să scape de bogățile astea? Ascuns. Cum mori? Vreau să scape. Păi tot că e așa. Hai să vedem. Păi, mă uit că mă tem că mă ascult cineva. N-ar vrea să afle toate secreturile. Numai eu și voi. Ceau. Da. Asta e